Înainte de a începe recoltarea, trebuie efectuate în prealabil anumite proceduri. În acest videoclip te voi duce în culise și îți voi arăta ce trebuie pregătit pentru ambalarea și transportul legumelor. Știai că planta de legume este considerată un aliment după ce ai tăiat-o? Prin urmare, legumele pot fi introduse doar în cutii sau ambalaje curate, aprobate în prealabil de instituțiile specializate. Vei vedea de îndată cum arată mai exact acest proces. Acesta este depozitul de ambalaje. Acesta este locul în care materialele de ambalare, adică cutii și folii, sunt stivuite și sigilate pe paleți. Acest lucru este important pentru a nu fi contaminate de insecte, păsări sau rozătoare. De aici, cutiile sunt transportate la câmp într-o remorcă curată. Pentru că ambalajul nu trebuie pus pur și simplu pe câmp, cutiile goale rămân în remorcă pe tot parcursul recoltei. Tot acolo, cutiile pline sunt scanate și cântărite. Legumele nu trebuie să atingă pământul din momentul în care au fost recoltate, deoarece sunt considerate legume din momentul în care au fost tăiate. Același lucru este valabil și pentru cutiile în care sunt transportate. Odată ce ai umplut cutiile, trebuie să te asiguri că nu le așezi pe podea, fie doar și temporar, ci pe bandă sau remorca prevăzută pentru aceasta. De acolo, legumele se îndreaptă direct la prelucrarea ulterioară, la depozitul frigorific sau direct la vânzător pentru a garanta cea mai înaltă calitate și prospețime. Când tu și colegii ați terminat de lucrat pe câmp, este important să nu lăsați în urmă ambalajul rămas sau gunoiul. Acestea vor fi aduse înapoi pe teritoriul firmei, astfel încât câmpurile și ambalajele să rămână curate. Crezi că cerințele de ambalare și igienă sunt excesive? Atunci gândește-te cine a alergat pe câmpul din fața ta. Șobolani, șoareci, animale sălbatice sau de companie se plimbă adesea pe aici. De asemenea, te interesează mâncarea curată, nu-i așa? Există câteva caracteristici speciale atunci când vine vorba de ambalarea și transportul legumelor. Folosește doar ambalaje destinate firmei la care lucrezi și care au aprobare alimentară. Asigură-te că sunt depozitate corespunzător și că nu pot fi contaminate. Transportă ambalajul numai în vehicule sau remorci curate. Nu așezați cutii pline sau tăvi pe podea, acestea trebuie duse la scanat și cântărit sau direct încărcate. Ambalajele goale și gunoiul se adună separat unul de celălalt și se vor duce înapoi la firmă. Acum că știi tot ce ai nevoie, putem începe recoltarea. În următorul videoclip îți voi arăta cum să smulgi și să tai rubarba.